Salutare și bine un nou episod. Dacă vă întrebați de ce arată Minecraft așa, este pentru că am adăugat și un shader, am mai adăugat niște resource pack-uri, adică uitați cum mi se vede chestiile în mână, toate astea, bam bam bam. Ne-a rămas acest caracter, stați așa 2 minute. Ne-a rămas acest caracter care cred că o să rămână pentru totdeauna. Am adăugat niște mod pack-uri și am făcut niște schimbări la casă. Schimbările, da, mod pack-urile. Schimbările că am pus astea aici, asta aici, nu știu ce o să vină, dar aici sigur o să vină niște barrel-uri. Aici am făcut astea, pisicuța, am mutat ăsta, ăla l-am găsit, am dat iară de un sat, deci ne pierdusem foarte mult de casa, am mai fost laminat, am mai filmat o filmare, numai că am mai filmat un episod, numai că episodul ăla l-am pierdut. Da, uitați și să vedeți. Episodul ăla l-am pierdut și n-am avut ce să-i mai fac. Minasem un pic în acel episod, dar o să mergem să minăm din nou. Vreau să fac o fermă, dar nu avem cine trebuie. Vreau să fac o fermă pentru fuel la astea, cum îi ziceam. Uitați, am dat și de biome de la un fuel pentru furnace-uri, ca să avem în continuu și nu mai folosim coal-ul folosim doar la de-astea. Oricum am adăugat multe chestii, adică uitați cum se vede carnea în mână, toate chestiile, uitați animați din nou. La cal, cred că este o problemă. E tare că se vede așa, ok, dar cred că este o problemă la cum arată. Da, n-am ce să-i fac mai mult. La găini, uitați cum arată ou. Da, cam asta e. Am mai făcut acolo un furnal pentru că am mai pus un de la sus acolo. Am făcut trade pentru un de ăsta care vreau să-l fac să crească. Uitați că am lăsat și deschis aici. Frumos, ia uitați ce avem aici. Șmecherale ale. Ce vreți, mă? Cam visuri. Aici o să vină ferma aceea care fuel. Dar da, ce să zic. Resource pack-uri, mai multe chestii am adăugat. Am făcut multe la drum. Avem în ferma aia niște dale. Uitați cum arată și podul acela l-am făcut. Am făcut podul acesta. Ia uitați. E foarte șmecher. Pe barca hai să o lăsăm aici. Că barca o luasem cu mine, nu știu aici. Hai să vedem. Mergem aici, op, să nu pică în apă. Da, am făcut foarte multe chestii. Ce mai făcut pe aici? Am mai tăiat niște copaci. N-am mai făcut nimic în mare parte. Hai să mergem la mină. O să mergem la mină. Ia stați și. Gata, mai. Mergem la mină pentru că mina nu este aici. Podul acesta l-am făcut, deci mai fac un pod. Deci mai fac un pod pentru că nu ne-a... Da, ignorați cum se vede acolo, ignorați pentru că n-am avut ce să-i fac. Este un shader pe care îmi permite și mie laptopul deocamdată până iau mai bun. E destul de bun, ok, arată destul de bine, ignorați doar copaci, doar copaci are problema asta. După ce arată destul de bine. Mergem acolo la mină, că am găsit o mină normal, care am spart în jos. Am spart în jos și după am făcut inventele cele. Aici mină.
Deci nu ai cum, e... Bă, nu, sunt prea entuziasmat. Nu, deci n-ai cum. A, și apropo, am făcut-o de asta la... n-am făcut-o de asta la, că l-am găsit-o în satul ăla. Că am mers, am fost într-un sat în care am mai găsit. Am găsit că am făcut, v-am zis, trade-uri pentru niște lemne. Adică lemnele acestea și sapling-ul ăla. Am găsit niște bucăți de iron. N-am mai găsit nimic, nu? A, ba da, am luat astea. De astea așa. La ăștia le-am colorat astea, la purtălicul ăla albastru. Am omorât o vrăjitoare, dar avem de-astea. Astea le avem de acasă, astea patrurile le-am... Nu, astea le avem de la noi. Ce mai avem pe aici, ce am mai găsit? A, mere iar. Stai că avem aici mere, uite. Bă, am găsit diamant, bă, n-ai cum. Hai să urcăm. Ne-am pus la somn. Ce ciudat să vede flacăra aia. Nu, e prea, e rău de tot. E prea tare. Carne, avem carne. Uite-l și pe puțul, e prea tare. Oh, ce n-ați pot să fie aici? Am găsit o 4 emeralde. Așa, oho. A, lapis mai avem. Uite, sunt numai astea. Să le punem aici. Nimic acolo. Da. E foarte drăguț. Da. Am pus un armor, ne-am pus armura aici și ne-am făcut o armură de asta. Bă, dar nu, stai. Nu vreau să folosesc pe ăsta. Mamă, și ne trebuie lemn și n-avem lemn. Avem foarte puțin lemn. Extrem de puțin. Stați așa 2 minute. Gata, am revenit. Wow! Nu cred că... Adică tu îmi spui mie că alea astea de copaci... am zis că rămâne normal. Unde am pus-o și pe aia altă? Pe aia altă unde am pus-o? Bă, nu... Bă, vere, mi-a stricat toată fața la caz. Bă, mi-a stricat toată fața. O să-l tai. Bine, nu o să-l tai de tot, că îmi place cum arată. Dar o să-l tai gen... Stai așa! Wow, m-am băgat în el. Uite așa, și bang. Și suntem pe casă, efectiv. Nu. Tăiem din asta. Poate să zică cine vrea ce o vrea, dar eu tai din asta. Nu am cum să las așa, mai ales că strică și fața la casă. Adică am ucit la casa asta, să arate așa, să vină un copăcel de ăsta hanic. Alea de lencoa. Caleas. No, mi-a picat jos. Hai că e ok așa, dar să-l mai tăiem un pic. Că e mult prea mare. Un pic de tot, totuși. Să-l tundem, știți? No. No, ești de aici? Că crește acolo și nu e bine. Da, uite așa, da. Ignorați partea asta, da, hai. Mamă, păi mai punem unul aici.
Nu să mai punem unul. Am o idee, pun unul aici. Și am o idee mare cu el. Pe acolo crește ăla de oak. Unde mai pune și pe ăsta? Aici. Dar să vedeți șmecher așa cu el. Dar nici nu l-am văzut, dar n-am geam aici, am uitat că aici n-am geam. Bă, dar arată șmecher, nu? N-am ce să ziceți, e șmecher. Da. V-am zis că am fost într-o raștină. Dar chiar n-am știut ce-i saplingurile alea. Uite că tot am luat bețe, hai să ne facem un pickaxe. Vreau pickaxe. Facem așa, facem așa. Hai facem așa. Facem așa. Și facem așa. Și gata. Bine! Ai, mă! Ai! Gata! Ne-a halat și noi. Ai ce pui mei. Și bang. Ai, mă. Out. Gata. Bine. Ba, mă, nu știți cât de fericit sunt că am găsit diamante. Bă, fraților, voi înțelegeți că e diamante. Avem pickaxe de diamant. Primele... Au. Da. O să mă să-l pun acolo pentru că n-am niciun chef acum. Stau de această fermă, ok? N-am chef acum. O să urmeze o perioadă în care mă ocup și de fermă. Adică o să urmeze perioada în care mă ocup de fermă, dar n-am chef acum. Adică nu stau, o să minez. Asta e. Dar o luăm așa, hai. Oricum trebuie să iau foarte mult fier, că aici vreau să pun niște lampe, aici la fel. Oricum trebuie să ne ocupăm și de lemn, să luăm foarte mult lemn. Aici iar trebuie să punem niște scări. E foarte mult de lucrat. Podul trebuie să-l facem frumos și pe el să-l aranjăm, alea. Ce ur să uită oaia asta. Deci să ne ocupăm de mai multe chestii, nu avem timp să stăm așa. Dacă stăm așa... Că stăm așa, n-ai ce să faci. Să ne facem și o găleată. Că vreau să fac un loc în care aruncăm mai temele care nu ne trebuie. În lavă de asta, știți? Și dau sub pământ undeva să avem grijă să nu ne ardem ceva în casă. Adică uitați cum se vede, ador acest... Avem mai multe, am și derivate și astea, dar nu mi duce. Adică îmi duce, îmi scade foarte mult FPS-urile și o să meargă greu, nici filmare nu cred că o să scade și filmare un pic. Ce vezi, până mi-a făcut ceva ca lumea, laptop sau calculator ceva, facem asta. Bun. Deja avem 10 minute. Cu 4 minute vine 14 minute. Cam asta a fost videoclipul de azi. Eu ce să vă zic. V-am salutat.